și sunt la mână, suntem alături de fratele meu, Diego. Bună toată lumea, dați-mi subscribe-ul. Îi las link-ul canalului lui Diego în descriere, dacă vă interesează. Și dați-mi like o foarte multe, băgați-mi ca să măcăm ca să pot și eu să mai fiu. Dacă nu strângem atât de like-uri, o să mai fică mare. Da, dragi prieteni, da. Avem scop 20 de abonați, mai avem nevoie de numai 3 abonați să facem 20 de abonați. Dați-mi follow pe toate rețelele, TikTok, Football Edil 820. Dați-mi follow. Instagram, contul mare. Nu, contul mic se numește Made România, uitați. Stai că mi se aude cam început. What? Game, sound. De ce mi se aude mai încet? Bă! Dați-mi follow, dați-mi subscribe dacă v-a plăcut capul. Da? Eu ți l-am lăsat rău, dar nu trebuie să-i decapăm. Am dat și eu. Diego, scosei fularul. Lasă-i mă să vină, lasă-i să vină campionul. Lasă-i mă să vină. Diego, stai, îți dau pistolul. Ia pistolul ăsta că e cu skin. Pe bune, un skin bron. Nu e bron, este. Ce mă? Bă, dacă murea acolo, țipam să mă audă băiețule. Am ratat, bă, pistolul ăla. Mateo, dacă nu tu editezi, Știu. editezi? Da? Vin amândoi. Retrage-te. Da, da, prin smoke. Mamă! Nici nu l-am atins. E minus 28. Dai. Aoleu. De ce aș fi? Dați un like dacă vreți să învețe Diego să joace stand-up. Mă rog, învățați-mă! Te pot învăța eu. De scurt. Trebuie să te plătești. Ai Diego. Păi dacă nu mă învață nimeni să joc. Bine, cine mă? Bă, nu mă, aici te pui tu, mă. Îți dracu niște. Uite-l! Diego. Bă, stai, bă, acum văzui că te aveam, nu te aveam. Bă, bușesc acum! Nu erai dat tare. Acum te-am dat mai tare. Am bușesc video-ul tău. Gata. M-a făcut? Cine te sună? Gagicili! A combinat. Bă, nu mai mă suna!
Gagică. Pleacă fără drept. Viteza manutic. Gata, m-a sunat pe laptop, Diego, i-am spus că filmez. Dacă nici acum. Tu te fă dracu. Închide-i. Bă, da, dracu, mă înțeleg că îi place și de mine. Dar cine-i? Până care combinasem pe Instagram și na. I-am dat papuci. Ia-mi patul. Are simț? Da. Nu, bă, cât i-am dat? 98! Un hit trebuia să-i dai măcar cu pistol pe tu atingeai. Vorbește 0 kill-uri. Nu înseamnă domnule. Ăsta nu dă lui. Păi și de ce mai da? Au, bine, doamnă! Îi dădea. Întreba de nu am ascultat. Da, la te rog. Nu mai vorbim cu tine, mă. Nu te supăra. Hai, Diego, că după meciul ăsta m-a pus să vorbesc să fac temele cu un prieten. Ia că mă duc cu prietenul tău. Oh, scuze. Ați mulțumesc mult de mult. Scuze. Aolea, bă, ce paletă îți, băi. Dar nici nu mai lăsat să fac blochit. Măcar am 9 kill-uri. Diego, privește partea... Diego, privește partea bună. Măcar ai un asist. Și 4 deturi. Da-te. Hai, bate-l. Te las să-l bați. Minus 67 tu cât i-ai dat. Hit. Băi, doamne, n-am mai vrut să spun, n-am mai vrut să spun kill-urile. Da? Uite, să dau acaul. Bine, uite, în aca. Dau acaul. Jos. Acum chiar te las. Stai că dau flash. Da, te las. Stai, vezi că dau flash. Bine, Diego. Avea... Fraților, facem episodul numai 12 minute. Cred că o să dureze 15 minute meciul ăsta. Cred că o să fie... Mai 2 kill-uri. De la distanță. Aparent Diego are cu 2 minute.
lui Diego, vezi asta? Bă! De ce mi-a dat minus? Păi și pe mine mi-a dat minus. Diego, au fost bune de aruncat. A trebuit tu să le pleci pentru repede. Primi și un schimb măcar. Scuze, ce e bine, mă? Un schimb cu 10, bravo. Om, 15, Să la 20 un schimb și 10 de al nostru. hai să ne uităm. Eu doar ține timpul ăsta. Diego, vezi că dacă am... Diego... Fraților, ăsta a fost episodul. Eu am fost Mateo, el a fost fratele meu Diego. Și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa. Subscribe! Pa! Pa.